dau credite greu, v-am simțit bine? Nu sunt supărat pe voi, din contră. Eu doar le invit să participe la aceste evenimente de informare. Un târg expozițional este un eveniment de informare. În momentul în care ei sunt principalii, eu știu, să știți că băncile profită cel mai mult de pe piața imobiliară atunci când lucrurile merg bine. Când lucrurile merg prost, ar trebui să vină aici, să aibă standuri foarte mari și să ne informeze, să facă comparații. Când merg prost, execută silit. Da. Și pierd, să știți. Să știți că în realitate toată lumea pierde, nu doar cineva. Nu sunt supărat pe bănci, doar îi invit. Nu am văzut, nu văd la nicio expoziție un stand mare al băncilor. Să știți că România este singurul stat în care se întâmplă așa ceva. Peste tot în lume, finanțatorii au cele mai importante standuri, pentru că ei, de fapt, vând bani pentru a achiziționa acele apartamente. De când cu criza asta economică, ce nu se mai termină, am văzut bănci care se retrag frumos în cochilie și zic nu avem siguranță, nu dăm credite nici pentru afaceri, nici pentru cumpărări de locuințe. Cum arată piața în momentul ăsta? Din experiența dumneavoastră, ce puteți să ne ziceți? Piața din România arată așa cum este, cum să vă spun, cred că arată într-un mod normal. Este o țară emergentă și total imatură. România întotdeauna a fost pentru piața de capital o piață de oportunitate. Pentru piața imobiliară a fost o piață de oportunitate. În momentul în care o țară este o piață de oportunitate și nu are reguli foarte stricte și foarte sigure, este o piață care este în voia vântului. În momentul în care lucrurile merg bine, o să vină toată lumea. Există un efect de turmă acolo, să știți că noi l-am inventat. În momentul în care lucrurile merg prost, închid, se vând și merg mai departe. Este același sistem ca în sistemul privat. Așa cum se vor închide sau în ritmul în care se vor închide firmele în România, o să vedeți bănci care se retrag, nu care falimentează, care se retrag. Se vând și se retrag. Dar, încă o dată, ele sunt foarte importante pentru tot ceea ce se întâmplă în România. Și de asta spun, ele trebuie să participe și pe mediul de informare, nu doar în mediile de promovare. Că ăsta este un mediu de informare. De la adevărul. Bună ziua! Aș avea două întrebări pentru domnul de la ANL. Prima este legată de șantier.